Ce faci, Rosa? Bine! Ești bine? Da. Dar de ce stai așa la depărtare de mine? Hai, Rosa! Rosa, ai să mă încarc! Olga, nu ne-a văzut Olga. Ce faci? Bine! Da, veni Rosa la noi. Veni Rosa, ce onoare! Ce faci? Ești bine? Bine. Ce mai faci cu umărul? Faci un masaj? Facem un masaj? Ușor cu, ușor cu masaj. Hai. Ce faci Olga aici? Tu faci mâncare sau încălzești mâncarea? Ce îi faci aici? Ce mâncare e asta? De ce mâncare e asta? Ai filmat? Ce-ai făcut? Nu filmez, tu vezi că filmez? Ia să vadă prietenii. Ce e aici? Rânză? Ce e acolo? Am făcut patrona păi mâncare cu varză. Șahaimat, ce vrei? Păi șahaimat. Băi, femeia lui Dumnezeu. Bă, românii, tu-ți vrei altă mâncare? Hai să spun ceva. Noi, la țigani, ne place... Șahaimat. Adică varză cu carne. Cum da, Rosa, dar încălzește mâncare pentru noi, atâta mâncare. Da. Atât făcut patronul. Așa e la țigan. Dacă nu e mult, nu se schimbă. Da, dar eu nici nu mănânc. La rom. Nu, da, nu mănânc, mi-e frică că ai băgat ceva acolo, lasă-mă în pace. Cum să... M-a băgat, da, da, somnifere. Dacă te iubește, nu. Îți spun eu ce face. Bagă somnifere să mă ia somn și după aia mă... Ce faci? La, la, la. Ca să nu zic, ca să nu zic că mă violez. Asta faci. Cristi, de ce faci? Pe asta faci. Cristi, tu erai un băiat... Păi nu, dar mi-ai pus și în cola, nu știu ce mi-ai pus. Da? Cristi, ia făi tu mâncare cum faci tu la români. Că noi știm să facem o mâncare șahaimat. Șahaimat? Ha. Și ce înseamnă șahaimat? Eu știu ce fac? Nu știu. Varză cu carne. Da? Da. Mă, eu știu ce să... Deci trebuie să te dai tradiția noastră dacă stai. Eu sunt cu grătare. Cu grătarele. Acum, pe frigul ăsta, pe plaia asta grătar. Și pe frigul ăsta grătar. Îți face ce frumoasă e grosa. Mulțumesc. Îmi place de tine. Vrei și mămăligă? Așa merge la tine. Da, eu nu mănânc nimic. Sunt la cură de slăbire. Ah, o să-ți luăm brocoli și un pește? Nici brocoli, nu-mi place brocoli. Și atunci ce mănânci, dragă? Aș mânca... Aș mânca pe tine, da. Ce pot să mănânc? Ziceam o prostie, dar nu pot. Zi-o cu tai dacă e. Țigănească. Ah, lasă-o, lasă-o. Cum vrei tu, dar... Nu, că nu-i bine pe canal. Olga, hai că tu ai treabă, poate avem și noi treabă. Ce? Și te reținem. Bă, nu stai să mănânci. Bă, da, da. Vreau să mă stai și de vorbă cu Rosa. Cu prietena mea, Rosa. Ori ești prietenul meu adevărat, mănânci ce mâncăm noi, ori nu ești. Sunt prietenul adevărat, doar atâta, prieten noi. Da. Și ce vrei, la urmă? Nu, e poftă de altceva, nu de ceva, de ceva dulce. Ce? Dulce? Da. O să facem. Ce? Plăcintă. Ce plăcintă? Dobleac? Da, cu scoțișoară, cu nucinea. Mamă, ce bine sună. Asta da? Păi trebuia să ne anunți. Ce faci, mă, Olga, acolo? Cât mesteci în ea? Ai bine băgai la cuptor? Păi nu vrei să se îngălzească. Ai cuptor? N-ai cuptor. Ce? Ai cuptor? N-ai cuptor. Nu. Cum n-ai bine? Aia la gaz sus și... La carne aici. Aia la gaz sus și acolo. Auzi, aia la gaz sus și jos și mașina de spălat, ce n-ai bine? Ce? N-ai cuptor? Ce apartament este ăsta de necuptor? Păi de ce nu mi-ai dat un apartament cu condiții bune? Păi să intru în banii aia? Cum? Să intru în suta aia de mii? Atunci nu mai ai plătit. Păi Cristi are 100 de dolari în cont. Care 100, a fost, așa, 100 de dolari. A fost în America și a băgat banii tot cont în cât 2 ani băgat? De zile a muncit. Cât am băgat acolo? 2 ani de zile 100 de mii de euro, nu? A, 100 de mii. Cât ai? Mai puțin? Ai mai luat din ei? Am mai luat din ei, că ți-am dat și ție. Nu ți-am dat și ție? 100 de dolari. Asta era beleaua? Asta era beleaua. Hai să întorci și camera să mă filmezi. În America și o să muncesc pentru tine. Eu cu Rosa muncim pentru tine. Cum și o să munci? Să bagi bani în contul tău. Că noi n-avem cont. Eu nu muncesc sau cum? Mai femeile muncesc? Poți să munci și ții bani în contul tău, nu? Dar da. Banii noștri le băgăm în contul tău. Deci banii mei sunt banii mei, banii voștri sunt banii la toți. Nu? E tuturor, nu? Ai vrea tu, nu? Nu, că Rosa nu vrea. Dar nici eu nu vreau, eu nu vreau așa ceva. Eu nu vreau să... Dacă ești prieten adevărat, să ne băgăm cu o să ai grijă de ei, nu? Că noi le cheltuim, să ne punem mai departe. Auzi, banii voi știu, o să fie la mine ca la bancă, o să-i țin. Da, o am încredere. Mai rău, mai bine ca la bancă. Eu și cu Rosa trebuie să avem încredere, ești prietenul nostru adevărat, nu? Și dacă mă supărați, plec cu banii și mă duc la alta. Bă, ce pățești tu și aia o coafă. Bă, da, ce să pățești, nici nu mai știți de urmă. Eu am plecat și nici nu vă spun unde mă duc. Veniți în America după mine?
Cum să nu? Da? Nu pentru bani, dar prietenie. A, de prietenie. Da, dar banii dacă... Ok, suntem de acord și cu bani, dar mai sunt prietenul ăsta țară. Bine, vreau să. Îmi place cum zici, eu dar am încercat să văd dacă sunteți pentru bani. Nu, dar... nu. Doar și că te-am născut pentru bani. Dar Olga e pentru bani. Ia uite cum e rânză din asta, din așată. Mă arată. Ia uite. Dar e mușchiulețe. Da. Dar ce e ăsta de aici? E ciolan. E curcan. Curcan. Pune două farfurii pentru voi că eu nu mănânc. Da. De ce nu mănânci? Nu, mi-e foame. Nu mănânc ziua. Doamne. Mănânc decât noaptea. Dar cum se pune pe tine? Atunci, nu? Da. Da, dar mănânc puțin. Nu, serios, ce mănânci? Mai mult dulce. Serios? Serios. De alea se pune pe tine. Da, da, nu mănânc așa, mănânc o prăjitură maxim pe zi, știi? Nu mănânc... Pe și alte bucăruri din astea... Mai fac o friptură, o salată, o chestie, știi? Da. Pe grătar sunt din graș. Păi da. Noi, țicanii, dacă nu mâncăm, vom vomi tot. Și nu vrei să mănânci. Azi, că tu arăți bine. Șahaimas. Șahaimas? Da. Și mămăligă, dacă vrei și la ardeite, atunci ești meu. Ia o să faci și mămăligă pentru șahaimaz. Da. Pentru varză cu carne, nu? Da. Deci ăsta e șahaimazul. Asta e tradiția noastră, prim. Hai să întorc și camera. Ce faci, Rosa? Bine! Ești bine? Da. Dar ce stai așa la depărtare de mine? Hai, Rosa. Rosa, ai să mâncă. Olga, nu ne-a văzut Olga. E bine. Dar ce să ne facă Olga? Hai. Deci nepoata mamei Omida? Hai. Rosa, tu unde treci? Da? Ce, unde ce face mama Omida? E bine? E moartă bunica. Rosa, hai treci aici. Glumă, glumă, este moartă. E moartă? Da. O, n-a știut, nu să știu. Hai, Rosa. Pare rău. Olga, două farfurii, nu trei. Ba, mănânci? Nu, nu, gust și tu cu noi. Nu să mănânc eu așa ceva. Ia mai gust, mai... nu, gustă și după aia azi. Cred că nu știe Cristi, dar o să partă ceva. Nu, dar chiar nu mi-e foame, pe cuvântul meu. Dacă vrei să guști. Mi-a face dragoste la ora asta, nu pot să mănânc. Dragoste? Nu acum. Pădești dar nu mai vorbi așa. Aștept până la gestul din noaptea. Noi că mâncăm, nu trebuie să vorbești așa, Cristi, cu Roza. Dar ce-am zis, mă? Am zis și... Roza-i prietena mea și e și a ta. Dar n-am băptat, apropo, am zis că mie... Dacă ea mă ajută, trebuie să... Da, mi-e... Gustă și tu te rădă. Nu pot, nu. Dacă nu vrea. Păi de șumă. Nu obligi omul, ce-i? Poftă bună. Deci că mănânc eu. Cuvântul meu. Eu mă sat numai din miros. În cuvântul meu. Pâine nu avem? Nu avem. Nu trebuie să-i cumperi pâine, nu mai stai numai acasă. Nu avem pâine. Stai acasă, acum nu mai pot să stau și eu liniștit, poate stau și eu cu... Rosa, să discutăm, să vorbim și... Dacă mănânci șahaimaz, da? Păi, pe cuvântul meu, Olga nu mai pleacă deloc de acasă. Du-te și ia pâine. Nu mai avem pâine. Păi du-te și cumpără. Nu avem. Te duci să cumperi? Eu te avem. Oh. I-a lăsat toată pâine aici. Păi ai de ieri, mâncăm altă așa. Nu merge așa, nu? Mulți și Rosa vrea să duci să iei pâine. Am să fac că mămăligă și nu vreau. Du-te, cumperi pâine și mănai. Păi și din ăla vrei mâncare? Ce vrei să faci? Să cumperi pâine. Nu te până la mergere. Pe cuvântul meu o bunătate. Bună, a? Da, mi-a făcut patroană mai rău. Patroană a făcut-o. Da. Îți dai seama că a făcut-o bunica. De ce mama am eu găsesc făcut gata. Eu sunt norocoasă. Dar mă simt bine. Eu găsesc mâncare făcut gata. Dar să stă tot făcut. Cristi, nu-mi vine să crezi. Serios, o să perzi ocazie. Știu, dar mănânc nu mai încolo dacă... Rosa, ia uite rânză din asta. Din astea, hai, Roza, vezi rânza asta, vezi? Aia e mușchiuleț. Mușchiul ăsta, a, rânza, bună, unde vrea toți fanii să gustă din rânza. Asta mie... e mușchiuleț. Da. Da. Mie place prăjit așa pe... Ia și gustă. Și chiar e bun. Dar vezi că e sărat, e chiar bun. Le tu știi, Roza, am mâncat cu rânză, nu? Nu, nu, nu. La noi, la bucă se zice mușchi. Buș? Mușchi. Ia, Roza, a, și mușchi. Păi da, știu și eu. Sunt mușchi. De mușchi, atât. Hai, Roza, ia și mănâncă ce vrei tu de aici. Ne servește Olga. Olga, vrei să duci să cumperi și tu ceva? Poftim? Vrei să ieși până afară să cumperi ceva? Dar nu mănânci tu cum? Cumperi tu o pâine. Dacă aveam pâine proaspătă, chiar mâncare. Hai, cârnat... E mușchi, e rânză din aia fumată. N-ai văzut filmările unde făcea patoana? Dar tu mă arăt cum se face să... Ca proșuto. Au fiert-o? E fiertă?
Și pe urmă o afumăm sau cum? Mamă, ce mâncare a făcut Madonna. Mamă, ce poftă eu. Dar ea m-a chemat ieri să mănâncă, dar eu n-am făcut și am mâncat asta. Mamă. Salutate la patroana. Hai că mai stau puțin cu camera ca să mâncați și voi liniștite, că nu e confortabil. Cam atât am avut de spus. Olga. Da, hai tu și acai mari. Olga. De Roma, românule. Nu înțeleg nimic, ok. Tu s-a angajat, dică ce ca și acai mari. Cărel poteca să iei niște pâine. Nu, zic că tu că ești rog frumos, mănâncă și tu care. Asta e zis? Vreți să-ți fac eu traducerea? Nu, dar Cărel poteca să-i cupești și niște pâine proaspătă, nu poți să mână pâine. Păi uite, avem pâine. Ai pâine de o săptămână, Olga. Păi tu ești român, ca la români. Vreau și o pâine proaspătă, te rog. O să-ți fac eu pâine mâine. Dar nu poți să-i... Dar n-avem cupe. Cumpărăși tu, Olga. Du și tu gunoiul ăla, te rog frumos. O să-l duc, hai. Când îl duc? După ce mâncăm. Deci mă lasă, te rog. Păi, pe bune, vreau să ieși puțin afară, nu poți să ieși tu aer. Nu. De ce? Păi de ce vrei să plecăm? Stau și eu puțin cu Roza. A, să stai cu Roza. Cu Roza n-ai voie să stai fără să stau eu. Mine, până... Fără mine n-ai ce face tu cu Roza, nu? Deci mai asta nu, părmit. Vreau să vorbesc ceva cu ea. Nu plec niciunde cu Roza fără mine, nici Roza cu tine, nimeni. Bă, vreau să vorbesc ceva cu ea. Ce să vorbești? Dar nu aici. Eu nu vreau secrete, să aveți voi secrete, că suntem prieteni. Vreau să vorbesc ceva cu ea în dormitor, să vedem dacă nu ce este. Hai, stinge Cristi tot. Dar ce am zis? Gata, până aici. Dar ce, ești geloasă? Vrei să nu mai mănânc de loc, nu mai mănânc de loc. Ești geloasă? Gata, nu mai mănânc, gata, închide-ți. Dar ce mai ai ceva cu mine? Hai să le ceva cu mine, Olga. Omul, mă bag exact unde vrea. Băi, Olga, lasă-mă mă în pace. Hai, Cristi, mâncăm și noi. Ia pâine proaspătă, te rog. Nu, ia și mănâncă, hai, hai. Gata, s-au liniștit apele, la revedere, poftă bună, Rosa, pentru TikTok, cu două femei în pat. Ai putea? Da, aici. De ce nu? Bam, bam. Mamă, ce frumoasă e Rosa. Și Olga e, dar Olga e mie prietenă, atât. Uite, Rosa, mamă. A, zici așa ca să mă corupi. Nu te corup, dar chiar ești frumos. Da, e frumoasă, Rosa, serios. Da. E prietena mea și tu și ea. Da, e frumoasa mea. Voi faceți ce vreți. E frumoasa mea. Ce zici, mai nimic. Păi nu, dar ce îi spun? Ce să spun? Și de ce ne filmezi? Nu filmez. Ce a zis? Să ieșim afară să luăm o prăjitură. Nu a zis așa, a zis să... O calmezi. Să o calmezi. Să-mi vorbești frumos. Să o calmezi eu pe Rosa sau pe tine? Dar de ce vorbește? Așa ai zis, mai înainte, să te calmezi pe tine. Cum să te calmezi pe tine? Adică nu mai mă enerva. Asta te referi? Da. Bă, ce bandită e. Mamă, stâmpat cu două țigănci. Una mi-e prietena. Doar prietena. Și una, nu se știe. Nu așa, iubitele mele. Urmează. Mamă, iubitele mele, doar una. Că tu faci cât două femei. Rosa. Ce faci? Uite ce se uită. Uite-te și tu la ce față are. Ah, vrei să spun faza aia ce mi-ai făcut azi? Ce? Băi, nu mai vorbi, serios, stinge camera. Vă să zic? Nu, lasă vată și lumea ce facem care cu zic cu când am venit. Dar nu mai zic. Ia zic că sunt curioasă. Uite, Rosa e curioasă. Hai când am venit. Nu e adevărat ceea ce credeți. Ia, zi, Cristi, că tu spui numai adevărat. M-a luat în brațe. Și mai dădea drumul. Ce? Tu! Deci și bărbat frumos! Nu, lasă pe asta, dar de ce m-ai luat în brațe? Când? Astăzi. Nu e ceea ce crezi. Nu e ceea ce crezi? Nu. Dar ce ți s-a pus pata pe mine? Ce? Dar nu e de bărbat. Să știe toată lumea. Că ai luat o razna în ultimul nu timp. Nu e ba, da. Ceea ce crezi. Băi, cam de aici, mă, să vezi cum am cu toată poța. Roza e aici, martură. Păi da, dar ea nu venise. Eu am venit eu primul. Te-a luat așa prietenește, ce? Dacă te iau în brațe, prietenește, cred. Prietenește, că dar mai avea putin și... Ești un bărbat și nu-ți pare bine că te ia femeie în brațe, că îți face complimente? Mai avea putin și mă viola și te dea cu cătița. Aia nu zău, nu te duce și la poliție până ai reclamație? Nu mă ducea, dacă n-are nicio șansă să mă violeze, dar zic așa, știi? Știi că una a violat pe unul și să mor nu s-a dus la poliție. Taximetristul ăla atunci? Da. Știu, a apărut cazul și la... Și așa aveți grijă fetelor cu băieții. Care refuză. Cine? Adică ar trebui să nu mai refuz sau ce? Pe ce? Vrei să te duci la poliție? Să te reclamați? Da, mai bine să refuz și să mă părez de așa ceva. Dacă te violează Rosa, ce faci? O să mă violeze cu acordul meu. Și dacă te violează fără acordul tău, ce faci? Te duci la poliție? Măcar se întâmple așa, eu vreau. Fiți atenți, să mai convine bărbat să ducă să facă reclamații la poliție. Măi, fetelor. Hai, Rosa, să ne luăm în brațe.
Acum nu mai pe reclamații? Vezi că te dă în judecată Roza. Ai grijă. Că tu ai zis că mă dai în judecată pe mine. O iau în braț, așa că... Acum îți dă Roza în judecată, nu la o plasă, că te dă în judecată. O să ating și ceva? Da. Pe bine, pe filmare? Stinge filmarea, stinge lumina și după aia. Hai, ok. Facem o duș. Hai, facem o duș împreună? Hai, hai. Și revenim. Ce stai cu lui? Să stai cu lui aici, cu mine și cu mama. Păi de ce? De ce? Că să plecăm dimineața la spital. Este mâncare la, la pisici, cărniță, dar nu știu unde să o pun. Unde să o pun aici. Nu vreau să o arunc. Perfect. Am trebuit să mâncare, m-am dus la pisici pentru că au dispărut câinii. Hai, bam, bam.